Despre cel de-al doilea patriarh al României, Nicodim Munteanu, se cunosc puține lucruri. Nu că ar fi fost o figură neînsemnată. Dimpotrivă, patriarhul Nicodim a jucat un rol important în viața bisericii. Dar contextul extrem de încărcat și, în ultima instanță, defavorabil din punct de vedere al situației interne și internaționale în care și-a exercitat mandatul de arhipăstor al Bisericii Ortodoxe Române, a făcut ca Nicodim Munteanu să rămână oarecum în umbra altor personaje importante de la vremea respectivă. Totuși, urmașul în scaunul patriarhal al lui Miron Cristea a fost o personalitate remarcabilă, atât în plan pastoral-misionar, cât și cultural bisericesc. Înainte de a fi ales patriarh al României, Nicodim Munteanu a absolvit cursurile Academiei Duhovnicești din Kiev, cu calificativul Magna Cum Laude. Întors în țară, a înființat un seminar monahal la Mănăstirea Neamț, mutat ulterior la Cernica, și o școală de muzică bisericească. Palatul Mitropolitan din Iași și tipografia de la Neamț, în care au fost imprimate sute de lucrări, au fost renovate tot de către Nicodim Munteanu, pe vremea în care ocupa înalta demnitate de mitropolit al Moldovei. Patriarhul Nicodim este unul din traducătorii Bibliei în limba română, precum și a unor lucrări teologice, cărți de predici sau broșuri religioase din literatura bisericească rusă. Pentru meritele sale deosebite, i-a fost conferit titlul de doctor honoris causa al Facultății de Teologie Ortodoxă din Cernăuți, iar Academia Română l-a primit în 1920 în rândurile sale ca membru de onoare. Dar activitatea lui Nicodim Munteanu nu se rezumă la sfera culturală. El a parcurs toate treptele slujirii preoțești și arhierești, devenind pe rând vicar al Eparhiei Dunării de Jos, arhiereu vicar al Mitropoliei Moldovei, episcop de Huș, mitropolit al Moldovei și, începând cu 30 iunie 1939, patriarh al României. Păstorind Biserica Ortodoxă Română într-o perioadă dominată de război și ulterior de instaurarea comunismului, patriarhul Nicodim a încercat să păstreze un echilibru în relațiile cu bisericile ortodoxe surori, îndeoseb cu biserica rusă, care sufereau la rândul lor de pe urma prigoanei ateiste. În 1946 a condus o delegație sinodală într-o vizită în capitala Rusiei, după ce cu aproape două decenii în urmă participase în calitate de reprezentant al Sfântului Sinod al Bisericii Ortodoxe Române la Marele Sobor de la Moscova, care a hotărât reînființarea Patriarhiei Bisericii Ortodoxe Ruse. Patriarhul Nicodim Munteanu a păstrat relații protocolare cu guvernele care s-au succedat în perioada tulbure a arhipăstoririi sale. Față de comuniști, a avut o atitudine rezervată, neopunându-se fățiș regimului proaspăt instaurat, dar încercând în același timp să-și protejeze turma de prigoana ateistă. Politica sa a fost preluată cu succes de către urmașul său în scaunul patriarhal, Justinian Marina, care a reușit să salveze biserica de la distrugere în cea mai neagră perioadă din istoria sa, perioada comunistă. Patriarhul Nicodim Munteanu a trecut la cele veșnice pe 27 februarie 1948, la venerabila vârstă de 84 de ani. A fost înmormântat în Catedrala Patriarhală, alături de predecesorul său, Miron Cristea.